Știai că primul filosof occidental a oprit o bătălie folosind doar matematica? În anul 580 și 5 înainte de Hristos, două armate se pregăteau pentru război. Soldații își ascuțeau săbiile, generalii își planificau atacul, dar Tales din Milet avea un alt plan. El calculase că o eclipsă de soare va avea loc exact în acea zi. Când soarele a început să dispară, soldații au crezut că zeii sunt furioși. Frica i-a cuprins pe toți. Tales a ieșit în fața armatelor și le-a explicat că el a prezis acest fenomen, că nu e supărarea zeilor, ci o lege a naturii. Soldații au rămas uimiți. Dacă acest om poate prezice când se întunecă soarele, ce altceva știe? Ambele armate au depus armele. Pacea a fost declarată pe loc. Într-o singură zi, Tales a demonstrat că înțelepciunea poate fi mai puternică decât orice armă. Că filosofia nu e doar teorie, ci o forță practică care poate schimba lumea. Cunoașterea ta poate fi cea mai puternică armă pe care o deții.